Bă, Denis, pentru 100 de lei. Pentru 100 de lei înveți să faci backflip în 24 de ore? Backflip? Backflip. Mi-e frică. Haide, hai că mă bag. Cum să nu mă bag eu? Hai. Da. Hai, bine. Hai că mă bag. Mi-e cam frică așa, dar... Backflip, da? Da, backflip. Hai, da. Eu simt asta, sunt pregătit, fii atent. Ce faci, bă? Sunt pregătit. Hai, intră și tu. Să filmăm mai bine. Deci, backflip. E cam frică, te simt. Ah, mi-aduc aminte că trebuie să faci așa. Cum m-am dat pe spate? Mai mult. Mamă, ta meseală. Trebuie ceva mai greu. Dă-te. Să vezi ce faci. Bă, nu! Este foarte periculos, stai cu minte. Bă! Stai, dă-te. Lasă-mă acum, frate, vreau să învăț, dacă tu m-ai provocat. Na. Bă, vreau să mă arunc pe spate, lasă-mă. Bă, se rupe. Ce prost e. Lasă-mă. Și vezi, acum mă arunc tare. Bun. Acum trebuie să mă dau și pe spate. Nu pot. Lasă-mă. Lasă-mă, nu renunț. Abia am început. Ce mă doare burta. Nu. Pentru 100 de lei, da? Da. Nu renunț. Lasă-mă. Ia că eu știu ceva mai tare, ia uite. Nu-i corect. Da, ia. Nu mai știu eu să fac. Backflip. Tot nu e bine. Am făcut. Hai, lasă-mă. Simt că pot. Sunt pregătit, fraților. Mă, ta mea țeara. Nu. Uitați ce-mi face cameramanul meu. Mă doare burta rău. Fraților, dați și voi like și abonați-vă. Că mata mețeala. Sunt pregătit, o voi face. Dă-te. Mi-a venit o idee. O să învăț să fac backflip în 10 secunde. Am văzut eu ceva pe TikTok. Trebuie să îți duci mâinile așa și să arunci așa. E cam greu, dar hai să vedem. Ai văzut? Hai, frate.
Ia lasă-mă să vezi. Am văzut eu într-un film din ăla nebun. Vii așa, faci așa și... Aproape. Trebuie să sari așa tare sus. Uite, sare și cameraman. A, bă, continuă la backflip. Haide. Ia, filmează și cameramanul. Ia, uitați-l! Crezi că pot să fac? Acum, hai! Ai încredere în mine? Da! 3, 2, 1. Ha, mă, că nu o să reușești. Hai că acum poți. Dar nu știu dacă pot. Ia. Hai. Ești închis cu mine aici. Haide, mă. 2. Crezi că pot să fac? Da, hai. O fac? Da. 3, 2, 1. Nu! Lasă-mă să meditez. Stai acolo, stai acolo. Am crezut că vrei să-mi dai mă. Hai că acum poți să-l faci. Hai. Doamne, vreau să fac. Backflip. Crezi că pot să fac? Da. Zici? Da. O voi face. Hai. Aproape, ai văzut? Hai, acum fă-l. Wow! Oh! Fă-l, mă, acum. What the fuck? Ce-am făcut? Ai filmat? Am filmat. What? Dar încă nu e 100% corect. De pe loc vreau. Te pe loc? Da. Ok. Haide, fără mâini. Fără mâini. A reușit, bă! Ce bani? Ce bani? Ești. Bă! Hai să-mi dai banii, bă! Ia! De pe loc! Nu! De pe loc voi face. Dacă eu fac de pe loc backflip, dați like, abonați-vă. Și scrieți în comentarii dacă v-a plăcut acest clip. Și tu trebuie să-mi dai banii, bă!